Salutare tuturor, numele meu este Bogdan și astăzi vă voi vorbi despre un concept nou pe piața din România. Este vorba de marca Papo Hapo, care vine pe piața de mâncare ready to eat cu o gamă foarte variată de produse sănătoase, gustoase, cu un mod de utilizare extrem de simplu și la îndemâna tuturor, în doar 3 pași simpli. Deschizi, încălzești și mănânci. Fiind vorba de mâncare, bineînțeles că alături de mine este un invitat special, un nutriționist. Andra, te rog. Salutare! Mă bucur, Bogdan, că te-ai gândit să mă inviți și că, uite, întâlnirile noastre de acum câțiva ani dinainte de pandemie, în sfârșit, prind contur. Da. Și așa cum am povestit și noi săptămâna trecută, mi-ai făcut cunoștință cu minunatele tale produse Papo Hapo, marca Papo Hapo, și am fost tare curioasă să le încerc. Motiv pentru care, crede-mă că mi-am făcut temele acasă, le-am încercat pe toate, mi-am pus și copiii să guste, și soțul, deci toți am făcut, familia, toată exact. Familia, dar toate au fost extraordinar de bune. Dar, Bogdan, am niște întrebări, adică toate sunt bune, frumoase, dar am nevoie să mă ofer câteva informații și de partea de tehnologie care este în spatele fabricării acestor produse, care, cum ai spus tu, sunt sănătoase și foarte ușor de consumat. Deschizi, încălzești și mănânci. Dar, Bogdan, dacă și tu ești deschis, în primul rând, Da. eu ca și nutriționist aș vrea să știu un pic ce-i și în spatele acestei mărci și te-aș ruga să-mi zici ce înseamnă Papo Hapo, cum ți-a venit această idee și după care intrăm și la partea de nutriție să satisfacem toți părinții și toți viitorii consumatori. Cam asta este ideea și mă bucur foarte mult că ai punctat că toată familia a avut un produs pe care a putut să-l încerce. Pentru noi este cel mai important aspect, că avem o gamă de produse pentru întreaga familie. Chiar și pentru cei care sunt vegetariani, o să discutăm. Super. Și o să vedem că există o gamă și pentru acest tip de consumator. Cum ți-a venit ideea asta? Sunt foarte curioasă. De unde a pornit Papo Hapo? În 2015, de fapt din 2015, eu și cu soția mea, că noi suntem un business de familie, am activat pe piața de produse alimentare vrag, de la oleaginoase, pseudocereale, materii prime, și tot timpul am căutat să venim și noi cu un produs marca noastră. Am mai avut o tentativă de a înregistra singur o marcă, bineînțeles că n-am reușit, am pierdut și timp și bani, dar în 2018, paradoxal sau nu, în timp ce mă uitam la desene animate cu băiatul meu, cu Laurențiu, da, 4 ani avea atunci, la o secvență, da, din desene animate a apărut acest cuvânt care a făcut click în capul meu, Papo Hapo, care s-a tot plimbat prin capul meu, nu foarte mult, pentru că tot în 2018 am dat drumul și am înregistrat marca asta la nivel național. Fără să ai vreun produs. Fără să am un produs, dar cumva rezonam cu acest cuvânt pentru că era ceva rapid. Cam asta căutam. Eu căutam să diversific și să aduc un produs rapid. Noi când am discutat, era vorba exact de chestia asta, să facem un snack pack, să facem o chestie, o gustare, ceva rapid, care omul să poată să-l folosească repede, ușor, da, simplu. Adică căutam cumva un produs. Și atunci am înregistrat marca, n-am avut mult, am căutat până în 2021, am tot încercat diverse variante, nu am găsit nimic care să rezonăm cu produsul. A venit și pandemia și s-au întâmplat, dar asta a fost un lucru bun, că am avut timp să investigăm și să căutăm. Să vezi ce-i potrivit pentru piața din România. Exact. Și în 2021, undeva pe final, da, am descoperit aceste produse. Vreau să-ți spun că producătorul a fost foarte reținut și foarte reticent în a pune produsele pe piața din România, pentru că cunoștea un pic cum avem noi ca și gândire pentru produsele astea și a fost reticent în sensul în care
nu vroia neapărat pe piața din România, dar aici pot să confirm un pic reticența lui și anume că de 2 luni de zile de când pot să spun că suntem activi ca și produs pe piață, am văzut un pic o oarecare reticență și cred că și tu ca nutriționist o observi, și anume la nou suntem puțin reticenți la nou până aflăm, și de asta ne aflăm astăzi ca să lămurim un pic. Până avem confirmări, oameni care au folosit, se simt bine, încă trăiesc. Din piață și trăim în era în care totul este influențat și lumea trebuie să știe. Avem nevoie de validare. Ceea ce este bine pe de o parte din punctul meu de vedere. Foarte greu l-am convins, 1 an de zile a durat până când am reușit să obțin acordul și contractul să aduc pe piață. Da. În 2022, asta e pe scurt, îți spun varianta, povestea, în 2022 am reușit undeva pe final să facem contractul și în 2023, în luna martie, a ajuns primul stoc de produse la noi în depozit. Și uite-ne astăzi aici. Și uite-ne 2 luni, 3 luni mai târziu și discutăm despre acest minunat concept care ne umple viața. În curând o să ne ușureze și munca. Să știi că eu sunt nutriționist undeva de vreo 9 ani și un pic și sunt în domeniul medical de peste 11 ani și să știi că conceptul acesta al tău mie mi-a oferit o variantă super rapidă de a-mi desfășura viața. Știm că trăim în era totul e rapid, totul e pe repede, vrem să facem multe lucruri, vrem și familie, vrem și carieră, vrem și sport, vrem și relaxare și să știi că tare mult mi-ar plăcea să-mi spui ce este acest concept Papo-Hapo, să mergem mai în ce ne interesează pe noi și să Eu am spus venim cu răspunsuri. Concept pentru că acum exact ce discutăm, toată lumea caută validare, toată lumea caută informații, se informează lumea, ceea ce este foarte bine pe de o parte. Și atunci, pe partea de promovare, să spun, a produselor, noi vom încerca un sistem de afiliere pentru clienții noștri, un sistem prin care să aducem beneficii clienților fideli, prin discounturi, prin condiții de mici chestii care să se simtă clientul nostru, poate e mult spus important, să se simtă satisfăcut de niște servicii, nu doar de produs. Deci clientul nostru vreau să aibă beneficii prin prisma produselor, pe de o parte. Faptul că el recomandă, dacă toată lumea poate să fie un influencer, toată lumea poate să fie orice persoană, poate să fie un promoter, online, offline, da? Reclama din gură în gură e cea mai bună. Dacă un client face chestia asta pentru noi, bineînțeles că eu consider că acel client trebuie să fie recompensat sub o formă sau alta și uite că ajungem iarăși la 3 pași simpli, win-win-win de data asta. Clientul câștigă de 2 ori și noi câștigăm și noi că avem un client mulțumit. Cam asta vrem noi să implementăm, să avem o comunitate, pentru că ăstea sunt... Și să satisfacem, din ce am văzut și din ce am povestit, să satisfacem cam 3 categorii tare importante. Partea de sport, partea de vegan și inclusiv copiii. Ceea ce mi s-a părut super, deși noi că ai adus pe partea asta. Deși o să vezi că noi e poate mult spus catalogat produsele, da? La urma urmei, orice persoană care vrea să încerce și să guste produsele Papo-Hapo, că e sportiv, că nu e sportiv, că e gurmand sau nu e gurmand, e binevenit să-l încerce, să guste. Sunt foarte multe arome diferite și gusturi diferite și foarte interesante și în plus în permanență se dezvoltă noi rețete care cu siguranță vom surprinde plăcut de acum și pe termen lung. Tocmai asta este și frumusețea. N-apucăm să ne plictisim, deci. Păi e vorba de mâncare. Că m-ai întrebat de ce am ales genul ăsta de produs ca să punem sub marca noastră. Este un produs care poți să-l dezvolți în permanență. E vorba de mâncare. Normal că ne săturăm. Piața ne confirmă. Dar și mâncăm în continuu, mâncăm, că nu zi putem, de zi. Adică trăim să mâncăm sau mâncăm să trăim. Acum iarăși este discutabil. Dar faptul că putem să dezvoltăm și să venim în permanență cu produse
diferite și să avem și să acoperim o gamă cât mai mare de clienți, asta ne face pe noi să mergem cu toate pânzele sus pe zona asta. Să știi că mă uit la produsele Papo Hapo și chiar sunt curioasă să ne spui câte produse avem pe partea de fit, pe partea de vegan și copii. În total noi avem în momentul de față în stoc disponibile 14 produse diferite și sunt împărțite în felul următor. Pentru copii avem 2 produse diferite, pentru partea de fit avem 8 produse și o să discutăm imediat despre ele pentru că sunt cumva să acopere, că zona de fit cumva e destul de vastă și sunt persoane care unii vor ceva, unii vor altceva și produsele noastre cred că acoperă toată gama pe partea asta de fit. După aceea la vegan și vegetarian sunt 4 produse, deci în total sunt 14 produse și dacă vrei tu putem să le luăm pe rând și să începem cu fit, că aici cred că e cel mai bine, aici ai tu expertiza cea mai mare și să discutăm despre gama Papo Fit, da? Papo Fit, așa cum am spus, Papo Fit, Papo Vegan și Papo Kids, ele sunt categorii pe care noi am ales să le folosim pe site-ul nostru pe papohapo.ro în așa fel încât să punem produsele pe categorii, să fie ușor clientului în momentul în care vrea să-și aleagă. Dar în același timp eu vreau și sper să facă un pic un click și să se uite și către alte produse și aici chiar aș face nu știu dacă pot să fac o recomandare, dar din ce văd și din ce am observat, partea de vegan este din ce în ce mai prezentă în alimentație, din ce în ce mai validată, da? Astea sunt... Și apropo de asta, chiar acum 2 săptămâni înainte să ne auzim noi, cumpărasem dintr-un supermarket un produs care era lipsit de proteină animală și eram curioasă să-l încerc, să văd ce gust are, un produs care era la frigider, care avea un termen de valabilitate, nu mai știu de cât timp, și apoi ai venit și tu cu discuția asta și mi s-a părut interesant. Pentru mine a fost singura întâlnire cu un produs de acest fel și mi s-a părut uluitor că măcar într-o seară ca mamă, că și eu am 2 copilași și ca și orice părinte avem o viață foarte activă, mi s-a părut uluitor că măcar într-o seară nu trebuie să gătesc. A fost și uite că ai zis de termenul de valabilitate. Iarăși o să lămurim și aspectul ăsta puțin mai târziu pentru că cumva ridică un semn de întrebare și cred că și ție ca nutriționist, cum e posibil ca un produs... Să știi că foarte mult ne interesează și pe mine și pe cei cu care am povestit cum are un termen de valabilitate atât de lung și cum nu e musai să le păstrăm la frigider și doar necesită o încălzire. Chiar te rog mult de tot să punctăm și partea aceasta. Îți spun acum de partea ca și produse din categorie și după aceea o să-ți explic și modul care la fel o să fie în 3 pași simpli. Produsele din gama Fit, din punctul nostru de vedere, sunt un răspuns sau o alternativă la partea de alimente și de mâncare gata preparată, convențională, dar vin cu un beneficiu, un conținut ridicat de proteină, că ai zis tu de proteină, dar un conținut redus de grăsime și zahăr. Și aici cred că tu deja te-ai convins și ai văzut că avem 3 produse care au un conținut caloric între 370 și 400 de kilocalorii la o porție de 300 de grame. Din punctul meu de vedere, o soluție excelentă care completează meniul în managementul alimentar, mai ales în cazul persoanelor care monitorizează consumul de calorii sau vor să știe exact cât consumă. Și aici... Să știi că partea asta mie mi s-a părut super importantă. De ce? În momentul în care fac și sport, pe lângă faptul că sunt nutriționist, dacă nu ținem cont de cantitatea necesară de proteină, de minim 1 gram, 2 per kilogram corp, faci sport degeaba, nu te ajută pielea. Și chiar m-a încântat foarte mult, unul dintre produsele o să-l... Uite, chiar l-aș lua acum. Eu am încercat acest produs Stay Fit
Și l-am consumat într-o zi de luni în care noi suntem foarte aglomerați și chiar aveam la dispoziție jumătate de oră să mâncăm și noi, să mănânce și întreaga familie și am pus, le-am încălzit și a fost totul ok. Cel puțin am consumat acest produs. M-am uitat la cantitatea de proteină, are 25 de grame și, cum ai spus tu, este foarte bine porționat, undeva de 4-500 de calorii per porție. Asta înseamnă că un adult sănătos care are nevoie în jur de vreo 2000 de calorii, clar acest produs poate să-l pună ca și masă principală. Nu înseamnă că suplinește o zi întreagă sau că îi musai să consumăm acest produs de dimineața până seara, dar vă garantez că din ce l-am consumat m-am simțit super bine și după ce am consumat acest produs am mai avut încă o oră de dansuri. Deci m-am dus liniștită, nu mă simțeam balonată, n-am avut stare, niciun disconfort, digestia a fost super în regulă și m-am simțit și super energică. Și cum spuneam noi la un moment dat, consider că aceste produse, sau cel puțin acest produs, merge foarte bine chiar și cu o salată de, nu știu, de sfeclă, de salată verde. Produsul în sine, dacă persoanele care îl consumă vor să adauge un pic de sare, este o mâncare, da? Deci noi discutăm despre mâncare gata preparată și fiecare persoană, o să vezi că avem și produse picante, pentru unii sunt puțin picante, pentru unii se poate adăuga și un condiment în plus sau un sos în plus dacă tu vrei, deci nu este niciun fel de problemă. Important este că este totuși la bază echilibrată din punct de vedere nutrițional și asta este partea în care sunt 3 produse în gama aceasta care, așa cum am spus, 370 până în 400 de calorii, toate porție de 300 de grame, după care avem această gamă, care gama asta vreau să-ți spun că aici avem undeva la 550-600 de calorii, dar 420 de grame. Deci o porție de 420 de grame pentru un adult sănătos. Deci aici vorbim chiar de sportivi care fac Să știi că soțul meu a încercat varianta, eu nu sunt neapărat fan picant, dar și copiii au gustat din el, fiul meu și soțul meu mănâncă picant și deși sunt 3 ardei, chiar s-a putut consuma foarte, foarte bine. Da, gradul de iuțeală nu este unul... Ai zis tu că nu este chiar așa. Ele sunt gândite fiind după niște norme europene, o să discutăm. Nu este gradul de iuțeală atât încât să nu poată fi consumat, este moderat și dacă zic ei că e foarte picant, e moderat. Dar faptul că sunt 420 de grame, faptul că sunt undeva la 550-600 de calorii, 30 de grame de proteină, extraordinar. Eu zic că e o alegere chiar și pentru sportivi, chiar și pentru cei care vor să-și refacă energia după un antrenament, adică persoane care doresc o porție sănătoasă, sățioasă, la urma urmei. Să știi că soțul meu, când am încălzit acest produs, mi-a zis: Dumnezeu ți-a ascultat ruga în sfârșit. Ți-a trimis o mâncare ușor de preparat. Da, pentru noi a fost pe suflet și combinația cu pastă și carne este tot timpul o proteină urmată de carbohidrat, proteina să și absorbe foarte ușor și, cum spunea, dacă mai pui și o fibră lângă, o salată, ceva crud, este chiar o masă completă. Foarte de asta spuneam că sunt niște rețete și niște combinații, să zic așa, făcute, adică sunt o mâncare pe care noi o cunoaștem. Nu poți să zici că pastele nu avem cunoștințe despre ele sau așa, dar modul în care sunt preparate fac diferența, ca la orice mâncare, fac diferența, modul în care se prepară. Ok, acum varianta de preparare. Acum discutăm. Da, asta e partea picantă. Acum discutăm, da. Spune-mi un picuț, care e tehnologia și... durabilitatea. Exact. Durabilitatea o datorăm în primul rând utilizării soluțiilor tehnologice foarte avansate în domeniul preparării și conservării. Da? Deci conservarea, hai să zicem conservare termică, pentru că o să vezi că este vorba de o conservare termică, dar foarte modernă. Ai zis că este un șoc termic. Da, și nu în ultimul rând ambalarea, care iarăși este foarte importantă și le luăm în 3 pași simpli. Ne place,
există controlul tuturor etapelor, adică există, totul este septic, tot ce se ține de genul ăsta de produs este făcut septic la cele mai înalte standarde. Eu zic că surprinde pe lângă partea asta de durabilitate, surprinde și gustul ăsta care lumea... Este un gust natural, nu te duce cu gândul la oare ce pompoșenie mănânc acum. Se produce în cantități foarte mari. Când vorbim de cantități foarte mari, vorbim de peste 1500 de kilograme de mâncare per șarjă. Exact ca atunci când noi facem o mâncare într-o oală mică versus când facem o mâncare într-o oală mare, da? Gusturile sunt total diferite. Și cei 3 pași simpli. Condițiile de producție controlată, fiecare etapă monitorizată de un departament specializat. În mod regulat se testează materiile prime folosite, componentele, totul este supus la audituri riguroase ce țin de calitate și de fiecare are documentație separată, deci totul este foarte riguros. Produsele sunt verificate în ceea ce privește corpuri străine, în ceea ce ține de microorganisme, etanșeitate, aspectul cum arată, că totuși produsul trebuie să arate într-un fel, fiind... Să te îmbie, să-ți vină să-l mănânci. Da. Există un certificat de calitate, British Retail Consortium, care are un rating de AA, ceea ce este cea mai înaltă calitate de siguranță a produselor noastre. Și următorul aspect, procesul de fixare termică, care ăsta este cheia, să spun. Am înțeles. Deci practic asta ne ajută să-l putem păstra pe termen lung. Exact. E un cumul. Toți cei 3 factori sunt importanți, dar aici vorbim de fixare termică și anume în procesul de sterilizare sau termosterilizare, practic mâncarea este încălzită la o temperatură ridicată pentru o perioadă scurtă de timp. Asta înseamnă un fel de șoc termic, ca să înțelegem. În așa fel, produsul este lipsit de orice microfloră, microorganisme, forme vegetative, cât și spori. În așa fel încât produsul are o durată de valabilitate suficient de lungă și nu necesită întreținere chimică. Producătorul a dat un termen de până la 12 luni din momentul în care este produs, dar din discuția cu el produsul ăsta poate să reziste și mai mult. Dar ăsta este un termen ca să nu speriem totuși omul. Că omul... Așa e. Caută o variantă oarecum pământeană. Da, până o să înțelegem și până o să fim obișnuiți, pentru că eu îți spun că nu va dura foarte mult timp și o să găsim produsele, eu sper produsele Papo Hapo prezente, da, dar o să ne obișnuim și cu genul ăsta și eu zic că va fi o modalitate și va fi o gamă de produse foarte căutată pentru că reprezintă o soluție pentru întreaga familie. Pentru cumva. Sănătate. Știi ce? Dacă îmi permiți, acum m-aș uita pe ingrediente. Să știi că primul lucru pe care l-am făcut și eu, înainte să-l consum, m-am uitat când expiră și m-am uitat oare ce conține și după care a venit gustul. Da. Și avem bulgur 41%, filet de pui 26%, apă roșii, castraveți murați, ciuperci, ardei gras, suc concentrat de mere, amidon de porumb nemodificat, ulei de rapiță, miere, condimente, sare, oțet de vin roșu. Sincer îți spun, nu doar că sunt fan Papo Hapo, dar ca să mergi în magazin și să-ți cumperi poate și o banană telemea, găsești minim 3 euri sau 3 variante de conservanți și asta mi s-a părut incredibil. Da. Până când am gustat și zic, are gust și de mâncare, deci hai și să continuăm discuția. Și toate chestiile astea și faptul că mai e o chestie, iarăși o chestie importantă, al treilea, care nu ți l-am spus, e vorba exact de caserolă, da? Deci exact caserola și are și folia superioară au un rol foarte important pentru că ele sunt realizate dintr-un material cu barieră înaltă, precum sticla, metalul, da? Limitează influența mediului extern asupra produsului și sunt fabricate din materiale neutre care nu, din punct de vedere alimentar, nu schimbă gustul, nu influențează, sunt complet sigure pentru consumator și permit atât încălzirea caserolei
într-un cuptor cu microunde, dar și păstrarea la temperatura camerei pentru o perioadă de până la 12 luni. Foarte interesant stickerul acesta, că practic te ajută să faci următorul pas. Ai zis Exact. și tu... Deschizi, încălzești și mănânci. Da. Ai zis tu încălzire, sunt 3 variante. Avem și varianta cu 2 pași, doar deschizi și mănânci, dar la acolo vegan, o să discutăm. poveste. Da. Aici la încălzește mă place că îl și ajută pe viitorul consumator, asta mi-a plăcut, să-l încălzească. Da. Pentru că s-ar putea să o iei, tu știi că se încălzește, dar de grabă ți-e foame, pur și simplu te îmbie această etichetă. Foarte important, faptul că trebuie încălzite, da? Deci trebuie încălzite, indiferent de modul în care se optează pentru a fi încălzit produsul, trebuie încălzit, pentru că avem sosuri, pentru că avem și în momentul în care încălzești produsul, altfel se simte aroma, altfel se simte Asta am simțit și eu, l-am pus la încălzit și deja bulgurul se desfăcuse, era mai ușor de consumat și o mâncare caldă. Și încă un aspect, dacă îmi permiți, practic această caserolă, tavă, da, caserolă, are și rol de farfurie, pentru că o să vorbim și puțin de sustenabilitate, da? Deci dacă încălzim produsul și vrem să-l folosim, acesta transferăm partea de sos și carne peste bază, da? Îl consumăm. Ăsta se poate pune la reciclabile, da? O să vezi un pic și cutia și caserola, da? Cu folie la reciclabile și practic noi putem să avem farfuria la îndemână, deci putem să consumăm oriunde. Oriunde, când spun oriunde, chiar oriunde. Tu mergi și pe munte, da? Deci tu poți să ai un produs vegan la tine pe munte și într-o pauză sau când ai un respiro, da? Tu poți să-ți desfaci liniștite să consumi un produs vegan, pentru că sunt singurele care se pot consuma și reci, și poți să-l consumi acolo cât ai tu pauza și pleci mai departe. Să știi că, uite, din munca din cabinet lucrez cu mai multe doamne, o problemă, o provocare a lor este că, Andra, dăm o variantă ușoară de cină. Ce fac? Nu am timp, nu am chef să gătesc, vin obosită acasă. Nu mai pot, nu mai am energie. Și acolo observ în stilul acesta de viață sănătos că seara majoritatea deviem. Da. Că și prânzul, chiar și prânzul, că și la prânz nu avem timp, e totul pe fugă. Da, așa e. Eu de asta spun că poate fi o soluție chiar și pentru produsele noastre, pot fi o soluție prezentată de nutriționiști, de antrenori personali, de zona asta de persoane care oferă servicii de consultanță, da? Și trebuie să dea o soluție clienților. Și atunci consider, și cred că și tu poți să-mi confirmi în momentul ăsta, că aceste produse tu le poți recomanda cu încredere unui client al tău care vine și spune: băi, vreau să mănânc și eu, n-am timp, alerg, vreau să dăm o soluție. Și atunci poate fi în meniul lui, da, odată, în funcție de ceea ce dorește el, în funcție de ce are el nevoie la urma urmei, poate să-și găsească o gamă sau mai multe cu care să rezoneze și pe care să le consume. Să știi că, uite, pe partea de mai mulți clienți mă întrebau ce le recomand, într-adevăr, mâncare gătită sau mâncare pe partea de delivery, când auzim fiecare de delivery, ne ducem poate spre pizza, spre paste, dar așa există și posibilitatea aceasta. Bogdan, acum zi, vrei să mai zici ceva? Vreau să zic ceva, că ai zis de delivery și am uitat. Exact din punctul ăsta, asta vreau să-ți spun, când în 2 luni de zile de când am început să fac lobby la produsele Papo Hapo, am observat că în momentul în care vorbim de ready to eat, peste 80% din persoane au făcut asocierea cu mâncare delivery, cum ai zis cu fast food, și noi suntem fast food, dar un fast food clean, sănătos, clean. Acum, faptul că trebuie să afișeze toată lumea pe etichetă conținutul produsului, pentru noi eu zic că este un mare plus, pentru că noi afișăm de la început ce conține produsul, ca omul să știe. Și atunci reticența producătorului, ce spuneam, a fost și din chestia asta, pentru că noi nu avem această, hai să nu spunem neapărat educație, așa am fost obișnuiți, că mâncarea trebuie să stea în frigider, că mâncarea o consumăm atunci când avem senzația de foame. De asta la prânz omul e foame. Ce face? Păi ce să facă? Își comandă ceva sau
pe fugă. Pe fugă sau mănâncă o prostioară că iarăși e pe fugă. Nu avem timp. Asta nu cred că e o noutate, că nu avem timp. Și atunci, pe viitor, eu așa văd lucrurile, că oamenii vor avea posibilitatea, și asta ne dorim să oferim ca și soluție, ca omul să poată să-și facă, să știe că are produsul acolo și când nu am timp, sau în funcție de cum are el nevoile lui pe partea asta de nutriție. Vrea să țină post, ok, avem soluție, poate să țină omul post, vrea să țină, dacă postul, acum aveți rutina de zi cu zi garantat își găsește un loc și pentru ele. Uite, povesteam și de număr de calorii, acum deja am punctat cumva că undeva între 300 și 500 de calorii și pentru un sportiv care abia își termină antrenamentul sau și pentru o persoană, o doamnă, o domnișoară la muncă, poate și-a terminat ora de yoga sau poate a ieșit dintr-o ședință și în 10 minute într-o altă ședință. Deci cumva este satisfăcută sațietatea. Acum, eu mai notasem aici și de cantitatea de proteine. Ne-am uitat un pic că este foarte bine evidențiată și oferă încredere și sportivilor și oamenilor de rând, că cel puțin partea aceasta de Papo-Hapo Fit nu înseamnă că este doar pentru culturiști, pentru sportivi de performanță. Orice om care își dorește să aibă o alimentație sănătoasă ar putea. Pentru asta noi invităm să intre și să verifice la fiecare produs. Avem prezentate la fiecare produs pe site-ul nostru caracteristicile, valorile nutriționale, conținutul, alergeni, unde este cazul, sunt evidențiate. Adică eticheta, practic, ei o pot vedea înainte de a alege un produs. Rămâne numai gustul nu poate. Gustul trebuie să... Dar vă garantez că gustul te duce cu gândul de acasă. Spre exemplu, eu când am gustat acest preparat, pe mine m-a dus cu gândul la ceva Italia, așa. Dar... Asta e frumusețea la mâncare. Fiecare om este subiectiv, dar are dreptate în felul lui. Că eu nu pot să te contrazic că are... Pentru mine a fost, eu nu folosesc tot timpul condimente multe la mâncare, tocmai pe ideea că nu mai stau încă 5 minute să dar aici a fost parcă exact ce îmi doream să mănânc la acea cină. Asta și de picant. Sunt picante unele, dar nu sunt atât de picante încât să zic. Cu siguranță cineva care mănâncă picant și ia un produs cel mai picant de la noi, își va mai pune. Deci asta garantat că, Știi ce vreau? Picantul, dacă ești doritor, garantat premium. Știi ce te rog? Zi-mi un pic. Deci eu am mâncat, eu l-am încălzit, am mâncat, dar poate mi-a mai rămas un pic de bulgur și sos. Ce pot să fac cu el? Că acum nu l-aș arunca. Nu, Doamne ferește. Produsul se poate păstra la frigider 12 ore fără niciun fel de problemă. Poți să-l și reîncălzești dacă este cazul, dar nu mai mult de 12 ore după ce la anumite produse eu îți garantez că nu va rămâne nimic în casă. Cel puțin la copii, de fiecare dată eu am observat. Sunt de acord cu tine. Să știi că cel vegan, ajungem și acolo, l-am mâncat de 2 ori. Era mult prea consistent. Bun. Acum, uite, îmi notasem cumva partea aceasta că acest concept nu folosește conservanți și doar produse naturale și chiar mi se pare că am punctat, adică din tot ce este evident aici pe etichetă sau ce este evidențiat pe etichetă, nu este un cuvânt care să fiu doritoare să mă duc. Oare ce înseamnă asta? Mai facem o precizare că într-adevăr produsele folosesc ingrediente naturale și proaspete și îți spun și de ce. Modul de achiziție a materiilor prime este unul foarte simplu, mie îmi plac lucrurile simple. Este unul foarte simplu și foarte bine pus la punct de producător, pentru că materiile prime sunt de la producători locali. Wow, super! Și atunci, nu din România, din păcate, nu din România. Și atunci, în baza unui grafic de aprovizionare foarte bine pus la punct, producătorul, în funcție de momentul când face producția, se aprovizionează punctual, în așa fel încât să nu aibă produsul să-l țină pe stoc sau în depozite sau să fie proaspăt, cât mai proaspăt. Face recepția produsului, după care intră
intră în producție. Cam asta este un alt aspect, că e foarte important dacă el folosește legume și ele vin și le depozitează și stau și se schimbă ca și consistență, gustul, ca și valori, ca și gust. Dar dacă ai bine pus, de asta ți-am spus că totul este pus la punct și cumva tehnologia și tot ce se face este la un nivel și la un standard foarte ridicat. Vorbim de mâncare pentru copii imediat, ceea ce producătorul care noi lucrăm este printre puținii care au reușit să obțină. Foarte multe produse au fost la copii și se știe că copiii sunt foarte sinceri, s-au făcut foarte multe teste, de aceea o să vezi că nu avem foarte mare, gama nu este foarte mare, dar se dezvoltă în continuu și se încearcă să se vină pe piață să acopere gusturile. Copiii sunt destul de... un experiment care ei spun feedback-ul cu adevărat, nu au nimic de câștigat. Să știi că în momentul în care, cum spuneam, mi-ai dat să încerc aceste produse și m-am dus direct spre acest produs, chiar o să vă recomand și vouă, nu-l testați doar cu privirea pe etichetă, gustați-l, să vedeți cum vă simțiți, că tocmai de aceea am avut nevoie de 2-3 zile să prind un ciclu întreg, să văd cum sunt și dimineața și seara, am arsuri, nu mă simt bine și uite, tocmai de asta suntem și aici să discutăm. Zi-mi, care este prețul? Pentru că sunt produse sănătoase, sunt produse ready to eat, ușor de mâncat, gustoase și e și prețul o curiozitate. Prețul produselor este de 35 de lei per bucată, TVA inclus. Pentru clienții noștri, pentru o comandă minimă de 10 bucăți diferite sau din aceeași gamă, nu contează, sau chiar și același produs. Pentru comenzi peste 10 bucăți avem și transportul gratuit, livrăm prin partenerii noștri firme de curierat la domiciliu. Urmează probabil din luna iulie să livrăm și în locăre, pentru că a fost cerut acest tip de oamenii, tot din lipsa timpului, preferă să-și facă stoc, aibă coletul în locăr și când poate merge și îl ridică. Și încă un aspect de care noi ținem cont feedback-ul clienților și vom implementa și acest tip de livrare în locker, pentru că produsul nu are niciun fel de problemă să stea în locker sau să stea. Să știi că asta urma să te întreb dacă e vreo problemă că îl transportăm și vara și ne tot plimbăm cu el, deci temperatura... Iarăși un mare avantaj pentru noi că nu trebuie să livrăm în condiții de temperatură controlată. Super. Și putem să livrăm prin curier. Firmele de partea asta de delivery, de aia ai luat produsul, ai făcut comanda, trebuie să ți-l livreze ca să poți să-l mănânci cald, să poți să simți gustul, să simți savoarea. Aici tu, acasă, la birou, pe vârf de munte, unde vrei tu, poți să ai la îndemână. Caserolele, că au 280 de grame, că au 300-420 de grame, nu sunt atât de grele încât o caserolă dar îți oferă... Încape și în poșetă, vă zic sigur. Îți oferă... E o masă, cum ai spus și tu, poate fi o masă. Pentru unii, poate 2 caserole. Exact, depinde. Depinde de dorința fiecăruia. Exact. Acum, pe partea de targetul nostru sau care e nișa cea mai dorită de aceste produse, ai reușit oare... Acum că noi discutăm de produse la general, așa cum am menționat, gama vegan, eu o văd în viitor din ce în ce mai prezentă în alimentația noastră, din ce în ce mai prezentă, cu o creștere fantastică de la an la an. Și partea de fit, pentru că oamenii au început și de ceva timp chiar observ că oamenii au început să fie organizați. Da? Adică omul își organizează timpul, pentru că timpul, știm bine, că orele dintr-o zi alea sunt, da? Și atunci, fiind omul organizat, cum merge la sală, cum merge când are mesele și astea, consider că toate produsele noastre pot fi incluse în partea de alimentație, de la copii până la sportiv. Mergem, clar ai zis, sportiv, mergem spre orice adult sănătos, activ, săli de fitness. Super. Sincer, abia aștept să văd aceste produse în cât mai multe locații. Gusturile sunt foarte variate, adică rețetele acestea sunt inspirate din tot ce înseamnă
bucătăriile lumii, care are un caracter original fiecare, ai observat și tu. Și putem să spunem că găsim totuși gusturi și arome și texturi pe care le cunoaștem, adică nu sunt chiar atât de nou, nu este atât de prezent în sensul de că are o textură sau o chestie diferită. Spuneai tu la un moment dat că noi suntem chiar obișnuiți cu ideea asta de tocăniță. Da, poți să-i spui, băi, e o tocăniță sănătoasă, cumva, că tocănița în sine și bunica o făcea, știi? Și bunica o făcea și toată lumea o mănâncă, dar modul cum sunt combinate ingredientele și ce ingrediente sunt, fac diferența. Iar la partea de fit, că îmi spuneai și tu știi, cred că mai bine decât mine, sunt persoane care vor să țină dietă sub control, vor să știe ce consumă, cât consumă, când consumă, adică sunt foarte bine organizate din punctul ăsta de vedere și atunci practic noi le oferim toată informația ca ei să știe cât și cum când necesar, cum să-și calculeze macronutrienții. Exact. Bogdan, este un produs sustenabil? Da, îți răspund și la întrebarea asta, din nou, simplu. Am precizat mai devreme, dar repet, sunt utilizate materiale reciclabile. Super. Da. Eticheta produselor, da? Cât și tava, da? Caserola, sunt realizate din materiale complet reciclabile. De aceea noi chiar recomandăm clienților, după folosire, să ambalajul care rămâne să-l arunce folosind un recipient adecvat pentru reciclabile. Deci fără doar și poate. Că rămâne un pic de sos și astea pe ăla, ok, aia fiecare cum consideră. Apoi, în procesul de producție, făcându-se atâtea audituri și încercând să se ajungă la aceste standarde, s-a optimizat inclusiv grosimea ambalajului. Inclusiv grosimea ambalajului a fost optimizat în așa fel încât cantitatea de plastic, să o numim, pe care polimer, mai bine spus, care sunt puse pe piață să fie într-o cantitate cât mai mică și mai mult s-au făcut niște modificări destul de costisitoare și de ample la instalația de producție și în procesele de producție și a fost redus consumul lunar de apă în uzină, în fabrică, cu 40%. Wow. Deci se încearcă și din punctul ăsta de vedere ca produsul să fie sustenabil, ca produsul să fie în tendință cu ceea ce cu vremurile pe care noi să-l împachetăm așa într-o notă de siguranță și de ala lung. Și din punctul ăsta de vedere ca și sustenabilitate. Iar faptul că se lucrează și la partea asta, nu doar la gust, nu doar la modul în care este ambalat, contează foarte mult și de asta nouă ne dă speranță că tot ceea ce vom avea sub marca Papo Hapo va fi la standarde cât mai mari și... Doamne ajută! Așa să rămână, nu doar acum. Bogdan, care e produsul tău preferat pe partea de Papo Hapo Fit? La Papo Hapo Fit este Samurai, nu știu dacă uite, l-avem aici și spun și de ce. Ia zi, sunt curioasă, ce ți-o plăcut ție? Îmi place că rezonez cu aroma asta, cu zona asta de asiatic și plus de asta, exact ce-ți spuneam de picant. Pentru mine e puțin picant, pentru altul e mai picant, dar faptul că fiecare putem să avem o părere și putem să facem chiar putem să socializăm pe baza produselor sau pe baza, pe baza produselor Papo Hapo, iarăși pentru mine este un plus ca să și socializăm și să discutăm și să avem un feedback în așa fel încât eu pe viitor să pot să dezvolt produse în funcție de feedback-ul pe care îl am din piață, de la consumator. Exact, de asta consider că o comunitate este foarte importantă și mai important să fim sinceri și să spunem lucrurilor pe bune, fără să
poate ar fi bine să, fără hate, fără astea, lucrurile trebuie spuse în momentul în și care... încercate. Și încercate, Fără, înainte și să-ți dai cu părerea sau să ai un feedback de exact. ce ar putea... Cum avem un feedback de la copii, cum ai zis tu, copilul îți dă un feedback fără să îl ceri, ceea ce ar trebui să ne... Și fără mască. Da, și ar trebui să ne dea un pic de înțeles că poți să dai un feedback unei persoane, nu vorbim neapărat de mâncare, fără să folosim să fim răutăcioși sau chestii de genul. Și orice feedback pentru noi este foarte, foarte important, mai ales că vorbim despre mâncare. Adică suntem deschiși să discutăm despre orice problemă, în ghilimele, apare legat de produse. De asta și avem pus pe site în condiția în care se face o livrare și un produs ajunge neconform la client. Ce înseamnă neconform? Neconform înseamnă că poate să fie umflat, poate să fie să curgă, de exemplu, dacă livrăm prin curier. Prin curier știi și tu, noi încercăm să avem ambalajul principal, avem ambalaj secundar, încercăm să ambalăm produsele cât mai bine în colete. Dar poate să fie, deși caserola și folia sunt foarte bine gândite și așa, se poate întâmpla. În secunda 2 acel produs se înlocuiește fără niciun fel de problemă, ne trimite dovada, uite, domnule, mi-a ajuns. Asta. Și produsul se aruncă și nu... Da, pentru că... Deci există această garanție, omul nu este reticent că 100%. Dacă îl primesc și nu e în parametrii normali, îl plătesc degeaba. Eu l-aș lua înapoi și dacă nu-i place gustul, dar nu am cum. Am înțeles, da, așa e, mai ales dacă nu-i din Brașov. Da.